portar de peste 1,90 m. Iată încă o dată formula s-a antrenat câteva zile înainte de a semna cu formația. Să-l vedem pe Goga în națională, are 20 de prezențe la Naționala Georgiei și începe în acest moment partida dintre Dinamo Tbilisi și Steaua. O minge aruncată pentru Stefan Nicolici, a intervenit acolo Kvaratskhelia. Recuperează steliștii Pintili, o pasă pentru Tănase. Tănase încearcă să pătrundă și respinge Seturițe din fața decarului Stelei. Tănase într-o formă excelentă în debutul acestui sezon. A marcat și cu Vardar Skopje, se simte bine, joacă la capacitate maximă. Probabil e cea mai bună variantă a lui Cristi Tănase, pe care am văzut-o de la apariția în fotbal în tricoul lui FC Argeș. Execută Băurceanu această lovitură de la colț. Mingea a trecut însă prin spatele liniei de fund, oare? Sau nu se repetă lovitura de la colț? Robert Schorgenhofer nu i-a permis lui Băurceanu, nu i-a făcut semnul lui Băurceanu să execute cornerul. Era și o problemă acolo între Chiriche și Khmaladze. Din nou Băurceanu, specialistul fazelor fixe la Steaua în acest moment, centrează. Băurceanu, Sucala era acolo, mingea a fost respinsă de Ustariț la Tovlevici. Și vine pasa lui Stanciu pe cealaltă parte a terenului. Acolo se află Băurceanu, rezolvă pentru moment georgienii. Da, și Steaua, iată, începe bine această partidă, stă în permanență în jumătatea echipei lui Dușan Uhrin junior. Asta este un lucru bun, pentru că toată lumea a văzut, a vorbit de fapt de forța lui Dinamo, de faptul că Dușan Uhrin își pregătește foarte bine din punct de vedere fizic echipa. Vom vedea în această seară, până la urmă, care este diferența dintre campioana Georgiei și campioana României, dacă sunt diferențe. Noi sperăm să fie, evident, în favoarea noastră. Un nou atac al Stelei, blocat, mingea iese din teren și va fi din nou repunere de la margine. Iată-l pe Dușan Uhrin junior, cel care a condus în două mandate pe Poli Timișoara, a ajuns în fotbalul românesc după ce Rapidul înfrunta într-o partidă din Cupa UEFA pe Mlada Boleslav. A reușit lucruri extraordinare Dușan Uhrin la Mlada Boleslav și în felul acesta l-a convins pe Marian Iancu să-l aducă la Timișoara. Îl vedem și pe Reghecam, cel care din această seară are o soluție în plus pentru linia de mijloc. Adrian Criste a fost un jucător al Petrolului, a semnat în această seară un contract pe 2 ani cu Steaua. Amănunte găsiți pe site-ul nostru pe dicisport.ro. Da, și se vorbește în ultimele ore tot mai mult și despre posibilitatea ca Lucian Sânt-Mărtean să ajungă până la urmă la Steaua. O informație pe care au oferit-o colegii noștri de la Fanatic Show ceva mai devreme. Sânt-Mărtean, într-un oarecare conflict cu Vaslui, are de luat 200.000 de euro. Se spune că dacă nu îi vor fi plătiți acești bani, Sânt-Mărtean va ajunge la Steaua. Vom vedea, însă totul se va întâmpla săptămâna viitoare. Seturițe cu primul atac al georgienilor îi lasă lui Merevașvili. Bine întâmpinat acolo de Băurceanu, repunere din margine pentru campioana Georgiei. Seturițe este cel care repune de la margine, însă direct în afara terenului. Dinamo, nu e bine să ai prea multă forță câteodată. Da, tocmai au fost aruncate multe role din sectorul în care se află galeria celor de la Dinamo Tbilisi, o galerie foarte activă în debutul acestei partide. Mă pregăteam să spun mai devreme că Dinamo Tbilisi a înscris 9 goluri în turul 2 preliminar al UEFA Champions League, însă atenție, aceste 9 reușite au fost în poarta campioanei din insulele Feroe. Este vorba de Străimur. 6-1 a fost pe acest stadion pentru Dinamo Tbilisi și 3-1 în partida retur din Feroe. Steaua, lucru bine cunoscut, a trecut cu scorul general de 5-1 de campioana Macedoniei Vardar Skopje. Recuperează echipa lui Laurențiu Reghecamp. Acum Tănase apelează la acea trecere riscantă, s-a dezechilibrat. E bine că rămânem în posesie. Apărarea Stelei putea fi surprinsă, dezorganizată. Acum Sucala mai departe pentru Adi Popa, care caută acțiunea personală, nevoie să trimită
înapoi, un for intens de fluierături însoțește atacul Stelei în faza finală, recuperează georgienii, sunt periculoși la această fază, macedoneanul Glišić, o pasă foarte bună la Toplević, nu se apără tocmai bine, însă reușește să revină și să-l blocheze acum pe Merebașvili, care continuă, decarul georgienilor centrează, respinge Chiriche și în corner, sunt foarte rapizi georgienii, o trăsătură a poporului georgian, a sportivilor din această țară, acum un șut doar în plasa laterală. Trebuie să fim atenți la aceste contraatacuri, la momentele în care pierdem mingea în jumătatea adversă. Merebașvili a fost căutat de colegi în câteva rânduri în debutul acestei partide. Merebașvili este decarul celor de la Dinamo Tbilisi și extrema dreaptă din acest joc. Noi am revăzut șutul lui Sisco, vă spunea și Dan ceva mai devreme, 24 de goluri în ultimul sezon din Georgia, 17 în sezonul regulat, 7 în play-off, doar 4 din ele din penalti. Lovitură liberă acum pentru Steaua, care a început bine această partidă, a stat în jumătatea celor de la Dinamo Tbilisi. Minge este la Adi Popa, la Nicușor Stanciu, însă se fluierase lovitură liberă pentru un hands. Nu, până la urmă este repunere de la margine, sau n-au înțeles georgienii. Da, a fost hands făcut de Nicușor Stanciu și apropo de ceea ce spuneai mai devreme, George, de performanțele spaniolului în sezonul trecut, mă aducem aminte și de momentele nefericite ale acestuia, eliminările suferite cu Valencia și Betis în fața Stelei. N-a jucat în toate cele 4 meciuri din Cupa UEFA, 2005 și 2006, a evoluat doar în Ghencea pentru Valencia, în acel retur în care Steaua s-a impus la loviturile de departajare, iar un an mai târziu, în tricoul lui Betis, a intrat la 0-1 în partida de la Sevilla. Știți foarte bine, Steaua s-a impus în terenul lui Betis cu 3-0. Și, de ce nu, cum ar spune italienii, non c'è due senza tre. În mod normal, Steaua ar trebui să administreze a 3-a eliminare lui Cisco. Grigalașvili a fost cel care a respins, unul dintre cei 2 mijlocași defensivi de la Dinamo Tbilisi. Noi l-am văzut pe fundașul central Kvaratskhelia. Primește acum Pourceanu. Intrăm în minutul 8 al confruntării Dinamo Tbilisi Steaua 0-0, cel puțin pentru moment. Pourceanu îi trimite lui Sucala. Primește acum prin 2 goluri marcate de el în debutul acestui sezon. A înscris contra Petrolului în meciul pentru Supercupa României și a înscris și în partida turcă cu Vardar Skopje. Din nou Pourceanu. Vali este cel care presează. Pourceanu îi pasează lui Chiriche. Iată cât de mult coboară cei de la Dinamo Tbilisi pe fața de atac a Stelei mai devreme. Și Vali și Sisco se aflau în propria jumătate, pasă pentru Latovlević, să vedem centrarea lui Latovlević, îl așteaptă mingea Nicolić, a ratat intervenția acolo cu Kvaratskhelia. Continuă atacul Stelei, Tănase profită de lipsa de orientare a georgienilor. O echipă greu de supus aceasta, Dinamo Tbilisi. Sunt foarte bine pregătiți din punct de vedere fizic georgienii și sunt foarte încăpățânați. E o altă caracteristică poporului georgian, încăpățânați în sensul bun al cuvântului. Evident, nu renunță niciodată. Lovitură liberă pentru Steaua, minutul 9. Au fost emoții la poarta noastră, să sperăm că le vom da emoții georgienilor la această fază fixă. Nicolić așteaptă centrarea lui Pourceanu, balonul se duce pe lângă poartă, a trimis cu capul Chiricheș. S-a lăsat liniștea pe arena lui Dinamo. Cred că 10 cm au despărțit pe Steaua de prima reușită din această partidă. Ceva mai mult după ce vedem aceste reluări ne dăm seama. N-a trecut atât de aproape pe cât am crezut inițial. Mingea de bara din stânga lui Loria. Prinde acum Tătărușanu. Este și un duel al portarilor. V-am spus la începutul acestei partide că Loria, Dan vă spunea că Loria are 20 de meciuri în naționala Georgiei. Tătărușanu a strâns ceva partide în naționala României. Merebașvili acum către Dvali. Excelentă intervenția lui Chiricheș.
Recuperăm Tănase pentru Bourceanu, mai departe Pintili, Stanciu încearcă să-și facă loc în centru, deocamdată puține mingi au trecut pe la Stanciu, cel mai bun jucător al Stelei în partida. Retur cu VAR, dar acum scapă Loria, mingea în față, va fi corner. Și împarte postul de titular în Naționala Georgiei Loria cu Rebișvili, portarul celor de la FC Krasnodar. Spuneam, nu sunt mulți fotbaliști pe care Dinamo Tbilisi îi dă naționalei Georgiei. Adi Popa pentru Bourceanu, centrarea lui Bourceanu. Mingea rămâne în careul Loria, nu reușește să rețină austriacul Schorgenhofer, lasă jocul să continue. Abia acum îl oprește Loria, iată, la 1,95 m cât are. Nu a reușit nici măcar să atingă acea minge, dar aminte să o rețină sau să o respingă. Iată duelul dintre Chiriche și Loria. Probabil că l-a lovit Chiricheș cu brațul stâng pe portarul georgienilor, lucru pe care arbitrul Schorgenhofer nu l-a observat și a revenit, desigur, Loria. Nu au fost probleme serioase pentru golkiperul lui Dinamo Tbilisi, o formație care nu a luat doar titlul în sezonul trecut din Georgia, a câștigat și cupa. Însă titlul a fost foarte, foarte tare dorit de cei de la Dinamo Tbilisi, pentru că nu mai câștigaseră din 2008. Anul trecut n-au jucat georgienii în cupele europene. În urmă cu 2 sezoane s-au oprit în play-off-ul Europa League, eliminați greu de AEK Atena, 1-1 și 0-1. Degajarea acum a lui Ustariț, jucătorul cu CV, însă cu performanțe nu atât de impresionante în ultimii ani petrecuți în Spania. A jucat puțin și la Bilbao și la Betis, acolo unde a fost împrumutat. De anul trecut, jucătorul lui Dinamo Tbilisi, iată-l pe Ustariț, trimițându-i lui Seturize, o deviere care aduce mingea la Dvali, apare foarte bine Pintili. Ne-a stat puțin inima la această pasă lui Pintili înapoi. N-a putut Țisco să intercepteze. Dvali aleargă foarte mult. Dvali, fost jucător în Republica Moldova la Dacia Chișinău. Vă spuneam, Țisco și Ustariț sunt cele mai importante nume, pentru că sunt fotbaliști care au evoluat în campionate puternice din lotul celor de la Dinamo Tbilisi. Acum sare pe sub balon Chiricheș, însă Dvali se afla în poziție de offside. A șters mingea Chiricheș, însă nu a reușit să o respingă în această fază. Țisco e periculos, e un tip care știe ce înseamnă bătăliile grele din Primera División. E fost internațional de juniori și de tineret în Spania. Așa, a făcut parte din acea echipă impresionantă a Valenciei, care a câștigat titlul Cupa UEFA și Supercupa Europei în 2004. Acea echipă a Valenciei, desemnată cea mai bună trupă a acelui an, eliminată de Steaua în februarie 2005 din Cupa UEFA. Sucala acum pentru Bourceanu. Ne apropiem de minutul 15, 0-0. Dinamo Tbilisi Steaua. Tănase acum față în față cu Securize. Se plasează din păcate bine. Reușește să respingă fundașul dreapta georgian, Nicușor Stanciu. O pasă cam moale înapoi pentru Latovlevici. Nu ține mingea în teren Stanciu. Preferat, iată din nou, lui Gabi Iancu. Cel despre care Hagi spunea astăzi la Fotbal Club că ar trebui să joace mai mult ca titular pentru a-și da drumul la joc. Va avea probabil timp dacă traseul european al Stelei va fi unul mai lung. Latovlevici reușește să intervină aici la pasa lui Seturize. Cel puțin pentru moment pericolul pentru Steaua pare să vină de aici, de pe partea dreaptă. Aici s-au purtat majoritatea acțiunilor celor de la Dinamo Tbilisi. Seturize și Meremașvili sunt fotbaliștii care acționează în această zonă. Nicolici, Latovlevici și este în mod normal repunere pentru Steaua. Ungrii a colaborat la Timișoara cu 3 dintre titularii Stelei, Nicolici, Latovlevici și Bourceanu, dar desigur și cu Dorin Goga, omul pe care l-a dus acum la Dinamo Tbilisi.
Da, era antrenor la Poli Timișoara atunci când Goga marca în poarta Stelei, în noiembrie 2008, într-un 2-2 în Ghencea. La Tovlevici nu a avut prea multe șanse sub comanda lui Dușan Uhrin, a jucat foarte puțin. Îl vedem acum pe Adi Popa, Nicolici deviază pentru Tănase, reușește să respingă Seturițe. Repunere din margine pentru Steaua la Tovlevici, vine să execute. Repune înapoi pentru Vlad Chiricheș. Primă Chiricheș, pasă pentru Tănase, foarte bun călcâiul lui Tănase. Chiricheș ratează ultima pasă pentru Nicușor Stanciu. Păcat, pusese o acțiune bună, nu era Stanciu acolo, ci Adi Popa. Bate foarte tare vântul la Tbilisi, însă nu-i canicula de la București, sub 25 de grade în acest moment în capitala Georgiei. E un alt avantaj pentru Steaua faptul că acest meci prim meci se joacă la Tbilisi, dincolo de avantajul terenului propriu la partida decisivă. Faptul că astăzi meciul nu are loc la București în condițiile în care a fost foarte, foarte cald. E o temperatură bună pentru fotbal, ca să folosesc o formulă clasică la Tbilisi. Bourceanu acum în acțiune, așteaptă Nicolici, însă este reposedat Bourceanu de Dvali. A găsit Bourceanu în acest duel un jucător la fel de încăpățânat ca el. Dvali, iată că a venit după capitanul Stelei, metri buni în interiorul propriei jumătăți de teren. Acum acțiunea georgiană în flancul stâng, centrarea este ținută în teren. Merevashvili, încă o centrare, respinge Gheorghevski. Sunt periculoși în flancuri jucătorii lui Dușan Uhrin. Glišić, macedoneanul de 21 de ani, format de Vardar, îi lasă mingea acolo lui Kvirkvelia, care repune din nou Glišić. Evoluțiile din sezonul trecut din campionatul Georgiei i-au adus lui Glišić convocări la echipa națională a Macedoniei. Două partide amicale în care a jucat Glišić în iunie cu Danemarca și Suedia, ambele pierdute, cu Norvegia și Suedia, cer scuze, ambele pierdute. O deviere a lui Nicolici, se afla acolo Stanciu, tot el face pressing la Loria, recuperează steliștii prin Bourceanu. Tănase reușește o preluare foarte, foarte bună. Tănase putea pasa pentru Adi Popa, cred că mingea a fost pentru Nicolici. Kvirkvelia a încercat acțiunea, a intervenit Gheorghevski. Steaua a avut o posesie mai bună în debutul acestei partide, dar și Dinamo Tbilisi este o echipă periculoasă. Am descoperit asta la câteva acțiuni ale trupei lui Dușan Uhrin. Merevashvili blocat aici de Latovlevici. Va fi un duel extrem de interesant între Latovlevici și decarul georgian. Cisco, cel care centrează, respinge Sucala. Tănase pune mingea jos, însă am face bine să o scoatem din acea zonă, să o scoatem către centru, nu în afara terenului, așa cum a făcut Nicolici. Seturițe n-avea nicio șansă Merevashvili să ajungă acest balon. Este al 5-lea meci oficial pe care Dinamo Tbilisi îl joacă împotriva unei formații din România. Două partide contra Victoriei în sezonul 87-88 al Cupei UEFA, alte două partide contra Universității Craiova în sezonul 1994-95. Un singur rezultat pozitiv pentru români, un 0-0 al Victoriei la Tbilisi. E drept, la precedentele 4 dueluri la Dinamo Tbilisi jucau fotbaliști de primă mână. În 1987 la Dinamo Tbilisi era Chețbai, actualul selecționer al Georgiei, iar în 1994 Șotar Arveladze și Gheorghi Chincladze. Centrarea lui Bourceanu este pentru Sucala, prelungește Nicolici, din nou Sucala și Loria prinde. A încercat să profite Chiricheș de faptul că Ustariț a lăsat acea minge să cadă, nu avea însă timp suficient să ajungă înaintea lui Loria la acel balon. Recuperăm prin Sucala, Gheorghevski, mai departe Chiricheș rămas foarte avansat, recuperează doar pentru moment Pintili. Va fi repunere din margine pentru Dinamo Tbilisi.
Rămânem un pressing pe care îl fac și georgienii atunci când Steaua e pe faza de construcție incipientă. Totul e ca noi să recuperăm mingea în aceste momente și să nu le o dăm georgienilor atunci când ei se află în pressing. 20 de minute destul de intense în capitala Georgiei. 0-0, Dinamo, Steaua. Mingea iată trimisă în lung de linie pentru Seturițe, blocat bine de Latovlevic. A fost faultat Latovlevic de șeptarul georgian. Nou Latovlevic și iată pressingul de care vă vorbeam ceva mai devreme. Chiricheș riscant ce a făcut acolo în fața lui Dvali. Iese până la urmă cu mingea la picior. O pasă dată de Stanciu înapoi. Acum Sucala urcă pe zonă liberă, fundașul Stelei. Sucala pentru Adi Popa care scapă mingea pe sub picior. Nu a fost același hiperactiv Adi Popa din alte partide, cel puțin până în acest minut 21. Tănase foarte implicat în joc până în acest moment. În schimb, celălalt mijlocaș lateral al Stelei degajează Loria. Susținerea fanilor lui Dinamo Tbilisi este una impresionantă. În general, în țările din fostul spațiu sovietic, fanii nu sunt foarte zgomotoși, exceptându-i poate pe cei din Rusia. O intervenție bună acum a lui Chiricheș. Se pare că pe lângă Roma o altă echipă importantă din Europa este interesată de el. Este vorba de Tottenham, trupa lui Andrei Vilas-Boas. Seturițe repune de la margine. Aruncare lungă, la fel ca mai devreme. Mingea ajunge până la urmă în brațele lui Tătărușanu. O repunere zonă centrală la Pintili. Steaua merge cu mingea direct înainte pe centru. Nicolici este faultat de Barațchelia. Bourceanu se grăbește, îi trimite lui Tănase în stânga, preia de carul Stelei, trece ușor acolo de Merevașvili, îl întâmpină Seturițe, Tănase este în careu, Tănase trimite în 6 metri, Nicolici a făcut însă pasul înapoi. Ce bine ar fi fost dacă Nicolici ar fi urmărit ca în Supercupă în meciul cu Petrolul, cât mai aproape de gura porții, această pasă dată excelent de Tănase. Nicolici a preferat însă să facă un pas în spate pentru a-i deschide opțiunile lui Tănase. Păcat, a fost o acțiune foarte bună. O acțiune superbă a lui Tănase, cu siguranță. Cea mai frumoasă acțiune de până acum este lovitură liberă pentru Dinamo Tbilisi, obținută de Dato Kvirvelia, un fotbalist care e de meserie fundaș stânga, joacă mijlocaș și a fost reprofilat de Dușan Uvin. Acum repunere de pe cealaltă parte. Rekekamp se agită. Steaua a avut însă și în această partidă aceeași atitudine ca și în celelalte 4 meciuri oficiale din debutul acestui sezon. Evoluează ofensiv, se duce permanent peste adversar. Steaua nu joacă în propria jumătate, nu așteaptă să dea lovitura pe contraatac. Acum Pintini degajează. N-a făcut-o cu Ajax sau cu Chelsea, de ce ar face-o cu Dinamo Tbilisi? Acum Kmaladze, blocaș central, însă a prins foarte mult gustul golului. 9 reușite în ediția trecută a campionatului georgian. E o cifră impresionantă pentru un mijlocaș central să marcheze 9 goluri. Cartonaș galben acum pentru Grigalashvili, dacă am văzut eu bine. Într-adevăr, Grigalashvili l-a atacat din spate pe Cristi Tănase, l-a faultat. Lovitură liberă pentru Steaua, distanța este însă destul de mare, chiar dacă e vorba de lovitură liberă din zona centrală, sunt peste 35 de metri. Poate prinde o chiulea Chiricheș, însă acum e pregmat.
taie la Tovlevici acolo, șut în blocaj, minge la Adi Popa, surprins în offside și a fost poziție neregulamentară la Adi Popa. Adi Popa a plecat în momentul în care a șutat la Tovlevici, a intrat în offside, nu mai avea cum să se întoarcă, nu s-a gândit că mingea va lovi zidul georgian. Minutul 25, Dinamo, Steaua 0-0. Gloria către Dvali. A încercat să devieze pentru Merebașvili la Tovlevici. Are o revanșă de luat în fața lui Dușan Ugrin, cel care nu a mizat foarte mult pe el la Timișoara. Bourceanu, din nou la Tovlevici. La Tovlevici a încercat și a reușit să scoată repunerea de la margine. La un moment dat foarte aproape de un transfer la Saint-Étienne la Tovlevici. Apoi s-a vorbit de o mutare a sa la Roma. Perioada de transferuri în campionatele tari ale Europei se încheie pe 31 august. Probabil că politica de transferuri a Stelei va fi făcută în funcție de accesul în grupele UEFA Champions League. Pintili, o intervenție spectaculoasă și o pasă pentru Gheorghevski. Sucala evită pericolul Pintili. Pasă pentru Nicolici, care așează bine mingea pentru Cristi Tănase, arată bine acest contraatac al Stelei, din nou Nicolici într-o poziție bună, Nicolici în fața golului, Gloria reușește să respingă. Ce acțiune au reușit Tănase și Nicolici. Nicolici a plecat cu mingea la picior către poarta adversă, o acțiune care îi convine atacantului muntenegrean. În perioada în care juca la Poli Timișoara, reușea să marcheze după astfel de acțiuni. Mi-aduc aminte de 2 goluri înscrise cu Gloria Buzău și Oțelul. Cum a șutat, însă a făcut-o pe direcția lui Loria. Steaua în continuare în posesie. E îmbucurător pentru noi faptul că echipa lui Reghekamp nu le-a mai dat posibilitatea georgienilor să fie periculoși. N-au mai fost mingi pierdute la mijlocul terenului. Stăm cu aproape toată echipa în jumătatea adversă. A respins Turițe, centrarea lui la Tovlevici. Fundașul stâng al Stelei dialoghează probabil cu Laurențiu Reghekamp. Bourceanu. În apropierea sa a venit și Adi Popa. Bourceanu trimite însă mai în spate pentru Latovlevici. Centrează Latovlevici pentru Nicolici. Peste poartă. Extrem de activ Stefan Nicolici. Are ocazie în dreptul său. A avut însă și alte momente bune în debutul acestei partide. Punem presiune pe georgieni și asta e tot ce contează până la urmă. Va veni și golul cu siguranță dacă Steaua va continua să joace în această manieră. În același timp însă nu trebuie neglijată apărarea Grigalashvili, blocat foarte bine în primă fază de Pintili, reușește să-i paseze lui Dvali, jocul deschis în flancul drept la Merebașvili, în careu intră decarul lui Dinamo, șut respins de Tătărușanu, iar apoi Grigalashvili trage pe lângă. Au fost câteva erori în defensiva noastră, erori pe care georgienii le-ar fi putut specula. Iată cât spațiu și cât timp a avut aici Merebașvili. Merebașvili, 2 ani a jucat în Serbia la Voivodina Novi Sad, are și 16 meciuri în Naționala Georgiei. Excelentă această intervenție a lui Gheorghevski în fața lui Sisco. Pasa, îl găsește într-o poziție regulamentară pe Adi Popa, însă avea nevoie de 2 viteze în plus, vitezistul Adi Popa, pentru a ajunge la această minge. Minutul 29, Dinamo Tbilisi, Steaua 0-0, prima manșă din turul 3 preliminar al UEFA Champions League, în pauză și la final. Sunteți așteptați la DigiSport, special de Vali Moralu și invitații săi. Toate fazele importante ale acestei partide le găsiți și pe site, pe digisport.ro. Tot acolo, ultimele amănunte legate de transferurile Stelei. Vă reamintim, în această seară Adrian Criste a semnat pentru 2 ani cu Steaua și se spune, steliștii pregătesc foarte curând alte 2 mutări.
Reușește aici Stanciu să intre în posesie, însă este mult mai firav decât Grigalashvili. A ajuns din urmă, Stanciu este deposedat fără să fi fost faultat. Mai mult el a fost cel care a faultat în duelul cu mijlocașul central georgian. 29 de minute trecute pe Dinamo Arena din Tbilisi, 0-0. Dinamo Steaua a avut o ocazie foarte mare Nicolici, au avut și georgienii acțiunile lor periculoase. Tătărușanu pus la încercare de Merebashvili, poate cel mai iubit jucător din lotul lui Dinamo Tbilisi. Din 2005 joacă pentru această echipă, vă spunea și George, cu o scurtă pauză între 2010 și 2012. A jucat la Voivodina Novi Sad. Levan Khmaladze a fost cel care a trimis balonul pe lângă poartă. 28 de ani are mijlocașul central și el a jucat în afara Georgiei. A fost la Hapoel Haifa. Degajează Tătărușanu, minge care e vizată de Stanciu. Degajează Seturidze. Venise acolo la pressing Gheorghevski. Khmaladze către Sisco. Acolo a fost fault în atac, chiar dacă fanii lui Dinamo Tbilisi așteptau o lovitură de la 11 metri. Sisco a fost cel care l-a împins aici pe Sucala, nu invers. Am discutat cu oameni care au fost în Georgia cu naționala de rugby a României pentru partide cu selecționata acestei țări din Cupa Europeană a Națiunilor și spuneau că presiunea publicului asupra echipei adverse este una extraordinară, este una uriașă. Steaua deocamdată nu are dificultăți din punctul ăsta de vedere. Oricum vorbim despre jucători căliți în multe meciuri importante și la Naționala României și cu Steaua în cupele europene. Până acum publicul reacționează bine din punctul nostru de vedere. Cresc decibelii doar când mingea este în jumătatea noastră, în posesia echipei lui Dușan Uhrin, și atunci când sunt fluierate atacurile Stelei. Cum o centrare, o diagonală, mai bine zis, către Latovlevici, a ieșit foarte bine Loria și a prins din fața fundașului stânga al Stelei Grigalashvili pentru Merebashvili. Aștepta toată lumea, Grigalashvili a încercat însă să joace pentru Dvali, pierde Khmaladze acolo în zonă centrală. Recuperăm, însă nu reușim să ducem repede mingea în jumătatea adversă, să profităm de acea recuperare. Aglomerează bine georgienii propria jumătate de teren și iată-i acum încercând să plece pe contraatac. Dvali, blocat excelent de Sucala. Privește Glisic, macedonianul îi trimite lui Kvirvelia, din nou Glisic a trecut și pe la fost adversar a Stelei, la Vardar Skopje, pasează în diagonală Ustariț. Latovlevici reușește să respingă mai devreme. La pătrunderea lui Latovlevici am văzut o fază foarte asemănătoare cu cea în urma căreia fundașul stânga stelist marca împotriva lui Ajax la București. Recuperează steliștii. Acum la minge este Adi Popa. O pasă cu efect pentru Tănase, prea puternică. N-a fost deloc rea intenția lui Adi Popa. Tănase se afla într-o zonă liberă. Cred că putem trage o primă concluzie în acest minut 33. Dinamo Tbilisi, așa cum ne așteptam, este o echipă mai tare decât fost adversar a Stelei, decât Vardar Skopje. Era greu să nu fi fost așa totuși. Vardar n-a arătat nimic în cele două meciuri cu Steaua, lucru care evident ne-a bucurat. După cum n-a arătat mare lucru, de fapt n-a arătat nimic nici Tremur în dubla cu Dinamo Tbilisi, deși georgienii au deschis scorul în partida tur încheiată 6-1 aici pe stadionul lor, abia în minutul 40. Merebashvili, sperăm să nu ne mai dea dureri de cap, așa cum a făcut-o mai devreme la super intervenția lui Tătărușanu. Sucala îi trimite lui Pintili, combinație între Pintili și Păurceanu. Primește acum Chiricheș. Mingea este la Tănase. Tănase cu o poftă de joc extraordinar aici. Latovlevici a fost faultat de Merebashvili.
A ajutat însă fundașul nostru de adversar să se ridice și a recunoscut greșeala. Merebașvili a și încercat să-și tragă puțin piciorul. Iată, și-a îndoit ambele picioare cu a minimaliza contactul cu Latovlevici. Recuperează Georgieni, Grigalashvili pentru același Merebașvili. Ar fi bine să nu le mai dăm posibilitatea să plece pe aceste contraatacuri. Și ar fi bine să încercăm să speculăm aceste momente când reușim să recuperăm. Suntem mai tehnici, însă asta contează deocamdată prea puțin, pentru că dublajul georgienilor funcționează excelent până acum. Excelentă această intervenție a lui Tănase într-un duel al tecarilor la această fază. Doi fotbaliști foarte, foarte tehnici, Cristi Tănase și Gheorghi Merebașvili. Tătărușanu. Mai departe la Sucala, care trimite în stânga spre Latovlevici. Latovlevici a așezat Tănase acea minge, însă Latovlevici a părut lipsit de concentrare. Acum Dvali într-o zonă periculoasă reușește centrarea, respinge însă Sucala. Repunere de la margine pentru Dinamo Tbilisi. Ilie Dumitrescu, Radu Paraschivescu și Dan Filoti, invitații lui Vali Moraru, în pauză și la final la DigiSport special. Nicolici încearcă să protejeze aici în fața lui Kvaratskhelia. Totuși repunere din margine pentru georgien. Merebașvili se grăbește și încă o dată out. Seturițe este cel care repune de la margine. Încă 9 minute până la pauza acestei confruntări. Pasă pentru Merebașvili. A blocat acolo foarte bine Vlad Chiricheș. 3-0 cu Petrolul, 3-0 și 2-1 cu Vardar Skopje și 2-1 cu Ceahlăul Piatraneț. Acestea sunt rezultatele Stelei din debutul acestui sezon. Un singur gol încasat de Steaua pe plan intern, unul singur și în plan extern. Tănase, o deviere către Nicolici, Muntenegreanul nu putea ajunge la minge înaintea lui Kvaratskhelia. Latovlevici acum, din nou Tănase. Primește Bourceanu, a marcat un gol contra lui Vardar, un exterior al lui Bourceanu, l-a căutat pe Adi Popa. Minge prea scurtă însă, încearcă georgienii să plece pe contraatac, apare bine ușor Stanciu și reușește să recupereze Bourceanu, schimbă cu Stanciu, destul de puțin vizibil în jocul Stelei în această primă repriză, n-ar fi exclus ca din repriza secundă să-l vedem pe Gabi Iancu. Putea să-l vedem și pe Iovacari. Chiricheș, repunere pentru Steaua din margine. A încercat în destule rânduri până acum Chiricheș celebrele ieșiri cu mingea la picior. Nu i-au reușit decât prea puține. Respinge Seturițe, sare și ține mingea în acea zonă. Vintili, Nicolici, sprijinit de Tănase, iată, reușește să recupereze Cristi Tănase. Vedem continuarea, e greu, era greu să reușească pasa pentru Adi Popa. Acolo vine șutul de la distanță, însă pe lângă poarta lui Loria. Nu l-am văzut de foarte multe ori pe Luca Sucala să șuteze de la distanță. E un fotbalist periculos pentru apărările adverse la fazele fixe. Foarte, foarte rar alege această variantă, însă în lipsă de alte soluții a decis să șuteze. Latovlevici, o ratare, o degajare ratată. Gheorghevski prelungește balonul și este repunere pentru gazde. Acolo se află Glișici, o combinație cu Khmaladze, cu Stariț. Fostul jucător al lui Bilbao îi pasează lui Kvaratskhelia. Loria cu degajare lungă, cel vizează pe spaniolul Cisco. Nu s-a văzut până acum, ceea ce e bine pentru noi. Golgheterul lui Dinamo Tbilisi.
Tătărușanu, ca de atâtea ori în această primă repriză, nu se grăbește. Știe și el că meciul e mult mai dificil decât celelalte pe care le-a jucat Steaua în acest sezon. Pintili trimite în 6 metri, respinge de acolo Ustariț. L-am văzut pe Dușan Uhrin, 4 meciuri cu Steaua, 3 victorii și o remiză. Cât de bine ar fi fost pentru Steaua ca Stanciu să reușească să devieze acest șut al lui Bourceanu. Se pare că Regheca așteaptă altceva de la jucătorii săi, cel puțin pe faza ofensivă. Probabil și mai multă implicare în joc din partea unora. Acum Chiricheș pornește această acțiune, pasa lui Tănase pentru Stanciu. Seturițe este acolo, a intervenit Kvaratskhelia, este contraatacul gazdelor, este preluarea lui Dvali. Sucala și mingea este trimisă de Adi Popa pentru Nicolici. Din nou prea tare. 5 minute plus prelungiri până la pauză, 0-0 în această primă parte a dublei dintre Dinamo Tbilisi și Steaua. Returul, vă reamintesc, săptămâna viitoare la DigiSportul marți de la ora 20 și 45 de minute. Din nou recuperează echipa lui Regheca. Nu iese însă pasa lui Gheorghevski pentru Tănase. Periculos Georgieni la aceste faze. La Tovlevici n-a stat deloc bine. La Tovlevici nu-i pe nicăieri. Chiricheș reușește să-l blocheze pe Cisco. Mingea în cealaltă parte. Bine centrarea, iese foarte bine Tătărușanu. Și poate fi un contraatac bun pentru Steaua. A fost o intervenție, se pare, la minge a lui Khmaladze. Merebașvili. Din nou Merebașvili. Excelent. Pintili. Intervenție corectă a lui Mihai Pintili. Și este lovitură liberă acum pentru Dinamo Tbilisi, obținută de Seturițe. Și este și galben pentru Stanciu. E primul galben al acestei partide. E drept, până în acest moment nici nu au fost intervenții dure. S-a jucat cursiv în această seară la Tbilisi. Foarte bună intervenția lui Pintili, care agață mingea în fața lui Merebașvili. Totuși, lovitură liberă pentru georgieni, după faultul pe care l-a făcut Stanciu. Pe Dvali, să vedem centrarea cu mult efect, iese Tătărușanu și reușește să respingă în lateral. A sărit cu el acolo Ustariț, am impresia. S-a și lovit Tătărușanu. Uhrin a stat destul de liniștit pe bancă. Acum s-a ridicat, încă o centrare, trebuie scoasă mingea de acolo, o face Pintili. Tănase pleacă de unul singur pe zonă liberă. Tănase, să vedem, ajunge, nu o face la timp. Aplauze însă oricum pentru Cristi Tănase din partea Băncii Stelei, o acțiune foarte bună. Le merită pentru că Tănase până în acest moment a apărut un jucător foarte, foarte hotărât, a luptat pentru fiecare minge, a avut și acea acțiune superbă, acea pătrundere în careu. Este până în acest moment cel mai periculos de list. Să minutul 43 la Tovlevici repune de la margine. O primă repriză, chiar dacă Steaua a avut o posesie mai bună, a fost totuși o primă repriză echilibrată, pentru că Dinamo Tbilisi în jocul acestei formații apar din când în când sclipit. Stă la cutie echipa lui Dușan Uhrin junior și dintr-o dată pleacă pe contraatac. Tănase întoarce balonul pentru Pintili. Pintili, mă gândeam că va șuta, s-a răzgândit, pasă pentru Tănase. Înapoi, până la Tovlevici, Bourceanu acum, Bourceanu în centru, la Pintili, Călcâi mai departe la Suca, la Chiricheș, stau foarte bine în teren georgienii, de asta ai noștri au fost nevoiți să paseze înapoi. Vine acum degajarea lui Tătărușanu, minge respinsă de Kvaratskhelia, Seturițe, jocul lăsat să continue, deși Stanciu ar fi vrut
fost o lovitură liberă, recuperăm. Prin Băurceanu, acum Tănase. Se precipită în destule momente jucătorii noștri. Așa apar erorile, genul celui de mai devreme de la Toblevici. Tot el recuperează. Pintili acum, Pintili urcă, are adversar în spate, încearcă și al doilea dribbling și va fi galben pentru simulare pentru Pintili. A doua intervenție n-a fost neregulamentară, cea în urma căreia a căzut Pintili. Dacă ar fi căzut de prima dată, poate ar fi avut șanse să obțină faul. Probabil vom vedea o reluare a acestei faze. Pintili s-a aflat într-o poziție bună. Putea la un moment dat să paseze, a preferat să continue acțiunea pe cont propriu. Iată reluarea acestui moment și nu sunt atât de sigur că... A existat contact acolo, însă Pintili e cel care pune piciorul în piciorul lui Kvaratskhelia. Dacă există contact, nu cred că un arbitru are motive să dea galben pentru simular. Dacă există contact, chiar dacă un fotbalist exagerează pe teren. Da, a exagerat aici Schorgenhofer. În prima fază mi s-a părut că nu a existat contact. N-a fost nici fault, însă contactul pe reluare, evident, nu era însă... N-a fost vorba de simulare. Recuperează Giorgieni, regulamentar, în opinia arbitrului austriac, acum Merevashvili cu o minge pentru Cisco. Încearcă spaniolul să scoată în stânga la Kvirkvelia. Dar cum oare n-a fost faul mai devreme la Tănase? Asta n-am priceput, în condiții în care Decarul Stelei avusese prin planul. În fine, Loria degajează, jocul se încinge la Tbilisi pe finalul acestei prime reprize. Un singur minut, foarte puține secunde ne separă de finalul primei părți. Acum greșește și asistentul, dar de această dată în favoarea noastră. Final de primă repriză, Dinamo Tbilisi, Steaua 0-0 în prima manșă a turului 3 preliminar din UEFA Champions League. O primă repriză echilibrată după pauză.